Și pe el, și pe el, și pe el. Hai, trage, ia-o la tine. Așa, trage tot pomul. Așa. Lasă-mi buruienile în pace. Op. Ei, unde ai plecat? Hai. Uite la pom, uite pom, uite ce mare e. Hei! Lasă cureaua de la aparat. Ia. La cine la cine? E voie să late la mine? E voie? E voie? Încerci? Ia pomul, uite pe el, uite pomul. Ia uite-l. Nu aici, prostule. Hai că stricăm filmarea. Așa, și pe el. Hai, cavaleria rusticane, hai. Piedicatul. Tu și Woody Allen vă împiedicați, mă. Ei. Cut.